Bă, salutare, ce mai faceți? Am văzut că la RTR am postat un video cu Ghenama și s-au strâns 3 like-uri deja. Te știi că și el face în 20 minute 100.000 de like-uri, nu mă interesează, dar pentru că canalul meu e cifra tare. Am abia 36 de amați, sper acolo să facem și noi măcar un 50 până, nu știu, nu tot lumea să facem 50, uite, am o provocare, 14 abonați, să mai am, vă rog eu mult sau chiar mai mulți, aș fi foarte fericit. Acum, haideți doar să, stați contă, să verific ceva, că mă strică mama. Vrea să știe ce fac, doar stăteam și am zis că îmi descrie Ghenama pe care m-am luat-o. A costat, uitați, 50 de euro, dar, ca să știți, de fapt, în român ar fi 250 de lei, cam așa. Avem și insignia cu Planeta 3, de ce? Pentru că am un homegrown, da, am un homegrown. Homegrown nu are un grip bun, sincer, homegrown pe care l-am luat are un grip destul de nașpa, dar e ok, e ok. Ca să știți, dacă nu știți cum s-a întâmplat tema cu Lituania, poate să fac un videoclip pe care să vă spun despre cum am reușit să mă mut în Lituania. Acum, hai să deschidem această minunăție de Ghenama, are un grip super bun, cred eu, pentru că uitați. Și am auzit că aici, vezi, capun, știți voi, are așa găurică. Vedeți? Țac. Mamă. Ok. Deci arată super bine. Hai să văd și handle. Hai să văd un pic aici. Mama, are gaură. Deci de cât îmi visez la un biscuit ăsta cu gaură micuță sau mai mare. Îmi place foarte mult cum este făcută, mai ales cum arată bilab. Uitați și voi un pic. Spike-ul este negru sau marocea. Maro închis într-un fel. Și văd că e bun. O să mai fac episoade în care vedeți Ghenama, pentru că sigur în viitor o să mai iau Ghenama, pentru că voi mă știți pe mine. Și da, haideți să punem Ghenama la o parte și acum haideți să trecem și la ce se află în pachetel, pentru că trebuie să se mai afle ceva, nu doar Ghenama. Da, aici și chestia asta care atârnă aici. Se pare că deja au căzut înăuntru ce erau, dar văd că mai avem două chestii, o chestie înăuntru. Avem chestia aia care gen te ajută, a fost o alarmă, te ajută gen să pui ața. E destul de ok, chestia asta nu mă deranjează, chiar te ajută. Avem aici aceste 3 stickere, îmi plac foarte mult, chiar acum, poate mai târziu, da, chiar acum o să lipesc una pe perete. Și avem acest mini poster cu 99 Year Birthday, îmi place super mult, super tare. Nu știu dacă am spus pe videoclip, cred că am spus. Această chestie era 99 Year Birthday de la Chrome și le mulțumesc foarte mult de la Chrome că a făcut reducere de la 60 la 51. Da, l-am spus. Casierul mi-a spus chestia asta, nu cred neapărat chestia asta, dar în fine. Avem aici un Chrome. E foarte frumos aici, 99, deci 9999999 Chrome, deci e foarte drăguț, pe foarte nimic după condiții, dar acea chestie care face lumina face să se mute. Și totodată e foarte tare, îmi place foarte mult. Cum arată, sper să... Dacă vreți și voi când asta puteți să achiziționați la 250 de lei, o să vă las poate un link în descriere, dar nu o să vă las niciun link în descriere. Nu, glumesc. Bine, poate vă las un link de descriere cu un magazin de Ghenama, nu știu, poate totuși verificați. Avem și aici ața, care arată șmecher. Îmi place, arată cât de mătase ceva, dar arată șmecher. Și avem un sticker. Chrome. Da, super tare. Acum hai să vedem cam cum stă în anumite scheme această Ghenama. Pentru că vreau să văd ce grip are și dacă se simte un grip super bun. Haideți să vedem. Un lighthouse stă perfect. Perfectos. Machetos. Deci stă super bine. Uitați voi un pic. Așa poate să stea și o oră. Stă super bine, vă recomand. Un lunar la fel, bă. Deci e imposibil. Ghenama asta merită mai mult de 50 de euro. Homegrown-ul care nu are grip aproape deloc a costat 70 sau 60,
Și ăsta are asta la 50 de euro, uite ce gripare. Bă, deci o să fac la Kendama editori cu astea, bă, pregătiți-vă cu astea double jungle-uri. In, toate astea, nebunii cu handstyle, cu protiri, cu nu știu ce, cu border, balance, bă, o să fac la scheme cu Kendama asta, sper. Nici nu vreau cum să o stric, să gădi din prima, dar o să mă joc destul de mult cu ea azi. Ok. Nu uitați să dați acolo un like și un subscribe pentru că această Kendama mi se pare că arată foarte tare. Nu știu ce să zic, chiar îmi place super mult și dacă vreți și voi să o chestionați, v-am zis, o să dați un link în descriere pentru că, de ce nu? Totuși, pa, pa!